Bun venit la episodul 119 din Mă numesc Zuleiha. Zuleiha îi spune lui Shermin să nu o facă să vorbească printre atât de mulți oameni, că o să le pară rău. Betul trage de ea să o ducă acasă. Nu se revoltă. Bănuiește că Zuleiha a descoperit ceva rău despre ea. Abdul Kadir îi povestește lui Wahab cum Hakan l-a bătut pe procuror. Acesta se amuză. Abdul Kadir spune că Hakan nu a mai făcut așa ceva nici la Beirut, nici în Liban, Teheran sau Izmir. În 15 ani nu a făcut una ca asta. Lui Abdul Kadir se aprinde beculețul și își dă seama că Hakan a avut un scop pentru care a făcut lucrul acesta. El știe că Hakan a intrat acolo în temniță pentru a ajunge mai aproape de Mahmud, pentru a-l investiga. Dacă îl face pe Mahmud să vorbească, e rău. Mai spune el. Zuleiha merge la conacul mic și îi spune lui Shermin, cred că fiica ta ți-a spus despre sursa banilor pe care i-ai mâncat, mințind că sunt de la Pierre. Chiar nu știi cum a vândut Betul terenul de 190 de acri. Apoi a băgat banii în buzunar. Da. Fratele meu Demir mi-a cerut să-l vând, spune Betul. Chiar mă vezi ca pe o proastă, nu înțeleg, îi zice Zuleiha acesteia. Apoi le dă termen de 2 ore ca să părăsească conacul. Acesta este conacul tatălui meu. Aceasta este proprietatea noastră, zice Shermin. Poți să cumperi 5 conacuri ca acesta cu banii pe care i-ai furat de la mine, nu-ți face griji. Ori te duci de bunăvoie, ori știu eu cum să te oblig să pleci, mai zice Zuleiha. Fikret este bârfit în oraș prin magazine. Acesta surprinde o discuție și spune celor în cauză să meargă să o întrebe pe Betul care este motivul pentru care nu se mai căsătorește cu ea, dacă vor să știe adevărul. Procurorul îl caută pe Hakan în celulă și îi spune că cel mai bine pentru el ar fi, ca om de afaceri, să îi ceară scuze. Îi spune că dacă va face acest lucru îl va elibera. Nici o problemă pentru mine. Pot rămâne aici în arest. Fă-ți treaba repede și transferă-mă în închisoare, îi spune acesta procurorului. Abdul Kadir încearcă să-l convingă pe procuror ca să le libereze cât mai curând pe Hakan, ca nu cumva să ajungă lângă Mahmud și să apuce să-i pună întrebări. Betul se duce la Abdul Kadir și îi cere sprijinul, spunându-i că Zuleiha și-a dat seama că a vândut pământul companiei Yaman. Ea se plânge că acum Zuleiha vrea să o dea afară din conac. Dar lui Abdul Kadir nu-i pasă de Betul și îi aduce aminte că ea a vrut să facă afaceri cu el. Nu ți-am pus pistolul la cap ca să te oblig, de fiecare dată ai făcut-o pentru banii pe care i-ai încasat. Aceasta îi cere să cumpere de la ea conacul mic. Ea cere un preț de 200.000 de lire. El spune că nu-i va da mai mult de 150.000 de lire și asta doar pentru că acel conac are vedere spre Zuleiha. Ea vrea să-l vândă ca Zuleiha să nu îl poată confisca. Zuleiha merge după 2 ore la conacul mic, împreună cu toți angajații și scoate absolut toată mobila în fața conacului. Shermin este disperată că nu o poate opri pe Zuleiha. Betul se întoarce acasă și o găsește pe Shermin plângând în fața ușii. Se duce la Zuleiha și o amenință, spunându-i că nu va rămâne nepedepsită pentru că le alungă din conac. Vei plăti. Abdul Kadir îl vizitează pe Hakan la închisoare, spunându-i că va insista la procuror ca să le libereze. Sună-l pe fratele Nizamettin din Ankara. El mă va elibera. Apoi pleacă înapoi în celulă. Hakan stă de vorbă în celulă cu Mahmud și spune că i-a cunoscut familia și că are un fiu deosebit asemenea unui diamant. Îi face promisiuni că o să-l protejeze toată viața de acum înainte, doar să-i spună cine l-a pus să ia asupra lui vina că a împușcat-o pe Zuleiha. Dar fi deschis față de mine. Cine te-a pus să faci asta, îl întreabă Hakan. Dar Mahmud cade deodată deoarece Wahab a plătit un gardian să pună un deținut ca să-l otrăvească. Este dus la infirmerie unde nu mai poate fi salvat. Zuleiha îl vizitează pe Mehmet Kara la închisoare și întreabă dacă nu cumva este implicat în otrăvirea lui Mahmud. El spune că a intrat acolo pentru a afla adevărul despre împușcarea ei.
Șermin și Betul mănâncă în ascuns prin restaurante în afara Ciucurovei, pentru a nu fi bătător la ochi că își permit și că au bani. Șermin este foarte nemulțumită de condițiile pe care le are în mahala, ea trebuie să spele rufe cu mâna. Un reporter mai îndrăzneț îi face poze peste gardul casei și apoi le publică în ziar. Șermin îl alungă, dar planul lui Betul este tocmai acesta, să pară sărace. Mehmet Kara este eliberat, iar procurorul îi spune că vor continua de acum în secret ancheta asupra uciderii lui Mahmut Kozakash. Dosarul va părea a fi închis, dar vom continua, mai spune acesta. Vine un alt reporter pentru un interviu, pe care Șermin și Betul îl dau, ca să vadă toată lumea ce au devenit ele și cum o duc de greu din cauza lui Zuleiha. Scopul lui Zuleiha a fost să-l facă pe Demir să se îndrăgostească de ea și să devină Zuleiha Yaman. Pe Ali Rahmet Fechel îl face să cadă în plasa lui Yilmaz. Acesta era scopul lor. Unul dorea să fie pus în bogăția Yamanilor, celălalt a Fechelilor, declară Șermin. Am vrut să închid problema fără să informez pe cineva, dar când am citit și văzut aceste calomnii, am decis să vă spun adevărul, zice Zuleiha la o conferință de presă, organizată de ea. Toți reporterii au la îndemână câte un dosar, în care sunt toate actele doveditoare cu frauda pe care a făcut-o Betul. Nici eu, nici Consiliul nostru de administrație nu știam nimic despre aceste vânzări, spune Zuleiha. Terenul companiei noastre a fost vândut și banii au fost delapidați. Nu am avut de gând să fac așa ceva, dar da, o voi da în judecată pentru delapidare și abuz de putere. Procurorul o sună destul de târziu pe Zuleiha și îi spune că Halia Gumușoglu a murit din cauza insuficienței renale. Zuleiha vrea să participe la înmormântare. Merge la Izmir, împreună cu Fikret. Îi lasă vorbă la hotelul lui Mehmet Kara că Halia Gumușoglu a murit și că va merge la Izmir la înmormântarea ei. Gumușoglu sună imediat la Izmir pentru a se asigura că, la înmormântare, Zuleiha nu va afla de identitatea lui. Participă și el, dar stă undeva mascat la distanță de locul înmormântării și privește de acolo. Fikret și Zuleiha merg seara la hotel și dorm în camere diferite, după cum era de înțeles. Noaptea intră cineva în camera de hotel a Zuleihei și o atacă, punându-i mâna la gură ca să nu țipe. Mulțumim că ne-ați urmărit!